videoclip astăzi. Ce ne-am putea juca? Asta. Hehehe. Scot update. Hei. Aici. Pot să-l dau, ok. Atunci bine. Mapa. Ce... Și nu știu ce să fac. Nu vreau harta 5, că știu că e grea rău. Că fac aici. Și create, gata. 1 din 1. Haide, unde micuțitul, he? Unde micuțitul, hai cuțitul, hai cuțitul. Mori. Bănuncat acolo. Strângărule. Vin cu ochii că te pun un pic în frigider, că nu e așa rău, e bine rău. Se vede capul? Ce bine îi pus! Hai, frățiorul, poți să vii. Repede să iau cuțitul. Dau aici. Ia uita, speriat. Da, mă, deci l-am băgat în frigidere. Ce nu vrea să se uite. Ce aici? Doar cutie cu... Hai. Cu lucruri de depozit. Haide, vin o dată, străinule. Coace, da. Hai termine că... Bă, ești bine? Da, ok, noapte bună. Frigider. Credeam că pot să căute în locul tău. Nu rămâne pa mu. Hai, pa, pleacă odată, că stai prea mult deja. Unde aș mai putea ascunde? După un raf? Sau, nu știu, dar să... Undeva, nu știu. Nu am de idee, ok? Haide, domnule, odată, că mai irosești timpul. Haide, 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 vino, vino, vino. Op, și... Păcții. Ma, banga, hai că mai dă asta un pic. Așa, da, păi așa mai vede acasă. Mă aici în dulap. Așa, un pic ne jucăm doar. Cât am loc aici, deci asta ar fi gen ultima rundă, vedem dacă știu că îmi dă eu, cred că da. Ma, așa, gata să vină prietenul, acum pot să vină. Mă merg să mă gândesc unde bag asta. Aici. Cred că asta e doar de... Asta cât costă. Ok. Haide, domnule, bună ziua, haideți. Când ești mai afară, că deja te-ai uitat în frigider, în dulap
Mai trebuie să duci și la dulap, gata. Nu, te-ai uitat. Hai, papa, nu te roti de ori pe casă la mine. Că vrei un cuțit în cap, așa, mă. Bine. Hai, te pleacă odată, că stă deja prea mult. Nu să te duci. Hai odată aici. Nu mai fă brochiri. Haideți. Deci. Bye bye. Stați puțin.